Hai să facem o poză. Te vezi un pic. Lira trebuie să zică deschiderea, da? Și 200. 200 deschide. La fiecare fel. Da, da. Dacă vreți să jucați. Păi nu. Îi dai din care. Da, mă. Mai pariați câte 100. Auzi, s-au coborât de pe vremea aia. Mai pariați câte 100. Mă, tu te când ne strici filmarea, mă. Opa! De acolo, nu? Păi da, dar să ne vedem cu fața. Cartel. He would always win the fight, bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down.